le aduci. Cât a fost pe unul, luni. ca să- Nu, poți să las să cum, știu. la banii tăi. Începem. Zi, începe. Salutare oameni faini, revin cu un nou podcast în noul studio pe care într-un final am reușit să-l amenajez și revin cu o persoană pe care am vrut de mult să o expun în fața voastră, doar că am avut nevoie de un spirit de convingere foarte mare pentru că nu-i place să vorbească în fața camerei, cu toate că are foarte multe de zis. O am astăzi alături de mine pe Rotar Ela. Salutare Ela! Salut, Alex! Mulțumesc că ai acceptat invitația la mine la podcast. Cu mult greu am acceptat. Da, dar ai foarte multe de povesti pentru publicul bistrițean, cel puțin. Sper. Adică sper să vi se pară povestea noastră interesantă și să vă povestesc cât mai multe lucruri interesante astăzi și să ne ascultați cu drag. Hai să începem să o luăm de la început. Noi ne-am cunoscut prin intermediul unei colaborări. Da, noi ne-am cunoscut prin intermediul unei colaborări. Eu lucrez la Alma, Centru Stomatologic, de la Kauflandul de Jos. Toată lumea știe treaba asta, Kauflandul de Jos, Alma, nu magazinele Alma, că ne mai confundă lumea. Și am făcut o colaborare cu Camant. Am făcut un bubble waffle, Alma Waffle, și așa l-am cunoscut pe Alex și ne-am împrietenit, aș zice eu. Chiar Da. ne-am împrietenit. Păi Am țin căzut. minte în momentul când ai zis că vrei să faci o colaborare cu noi, că tu ai zis că nu faci colaborări numai dacă ne facem prieteni. Exact, așa am zis și fac colaborare cu voi doar dacă prietenia asta va fi de durată. Pentru că mie nu-mi plac oamenii care sunt sezonieri, ca să zic așa. Și dacă mă leg de cineva, acolo rămân. Da, și chiar s-a păstrat o legătură destul de intensă. Da, de atunci, de anul trecut, tot am colaborat pe diverse domenii și pe diverse povești pe care Da. le-am avut noi doi. Lumea știe că noi vorbim mult și nu ne prea oprim. Și da, și acum m-ai convins să vin să-ți povestesc despre niște proiecte ce le avem noi. Da. O să încep cu, de fapt, toată treaba a început cu Alma, de aceea am și pomenit Alma de la început. Alma este a soțului meu, Alex, și a finuței noastre, Mariana. Eu am ajuns după câțiva ani ce Alma a fost înființată, pentru că ei nu s-au mai descurcat cu managementul și a început toată afacerea asta să crească. Și atunci au zis, Ela, trebuie să vii să ne ajuți pentru că noi nu ne mai descurcăm. Când am ajuns eu la Alma erau 3 medici, acum suntem 13. Hai de capul meu. Era o asistentă, acum suntem 7 și eu, Ela de la Alma. Deci sunteți 20 și... 20, da. Hai de capul meu. 20 și toate se sparg în capul meu. Adică ce fac eu la Alma este absolut tot ce se poate face, ca și management, ca și comenzi, ca și... Numai contabilitate nu fac pentru că nu știu. Dar în schimb salarii, astea toate eu Și le partea fac. de medicină, să zic așa, sau asistență, îți place? Ai ceva treabă cu ea Eu sau nu nu? am nicio treabă cu ea, în timp ce... Acum, cu 3 ani, 4 ani m-am hotărât să fac și eu un master în medicină dentară judiciară. Ieri am fost să-mi scot diploma, că am uitat efectiv de ea. Am zis că lumea asta este în continuă dezvoltare, cumva, știi? Și din ce în ce mai mult începe să prindă malpraxisul și la noi în România și atunci probabil medicii mei ar trebui să aibă pe cineva în spate să știe ce înseamnă un malpraxis. Nu orice pacient să poată să ceară niște lucruri care nu sunt acolo. Da. Și atunci am făcut această facultate de medicină dentară judiciară, este un masterat de fapt, la facultatea de la Cluj, la facultatea de stoma de la Cluj, au fost 2 ani și chiar am avut profesorii medicilor care lucrează la mine. Ce tare! Da, chiar tare, știi? A fost foarte ciudat pentru că eu am făcut foarte multă parte de medicină acolo, de medicină dentară. Am fost singura înscrisă la master care nu a terminat medicina dentară. Și profesorii nu au făcut o diferență între mine și cei care au terminat medicina dentară.
Și atunci eu cumva automat a trebuit un pic mai mult să învăț decât restul, dar am avut cine să mă învețe. Mulțumesc tuturor din cabinet că m-au susținut și m-au ajutat și orice am avut, am luat numai note de 10 și am impresionat pe toată lumea pe la Cluj pe acolo, în ideea în care erau, nu neapărat că eu i-am impresionat, dar faptul că cineva care vine din afara mediului respectiv poate să învețe și să știe niște lucruri care nu au treabă cu... Domeniul meu este dreptul, de exemplu. Dacă pe medici de la noi îi bag în domeniul ăsta de drept, ei deja de la prima hârtie se simt pierduți, știi? Și de asta zic că oarecum a fost pentru profesorii de la Cluj, că eu am reușit să mă adaptez pe ambele părți și cumva am fost un plus masteratul în cea și profa cu care ne-am făcut, pentru că eu am putut să le explic lor unele lucruri din punct de vedere juridic. Știi, medicilor care făceau masteratul respectiv și a fost ok. Tot Oricum, am observat și eu că, bine, tu m-ai convins să vin la stomatologie de frică. Da, ți-a fost cam... Chiar sunteți ca o familie acolo, adică eu așa vă văd din exterior. Fai, Alex, dacă ai ști cât de greu a fost să ajungem așa, deci ne-a trebuit foarte mult. Anul ăsta noi facem 10 ani de Alma. Ai de cap. Da, de 10 ani suntem acolo. Bine, cabinetul a fost înainte și pe Rodney. Dar anul ăsta facem 10 ani de Alma, 6 ani de când eu sunt la ei, cam 6-7 ani ceva, nu știu exact să zic, dar în sfârșit pot să zic că după 10 ani de Alma suntem o echipă, niciodată nu poți să zici că totul este 100% perfect, da, corect. Știi? Dar un 90% perfect suntem. Și pentru asta a trebuit mulți oameni care, știi, o tot veni și o plecat, până îți găsești echipa cu care, într-adevăr, știi, poți să te închegi acolo, poți să te bazezi unul pe altul, poți să vorbești liber unul cu altul, fără să fie mutre și fără să fie... Da. Să știi, contează foarte mult, având în vedere că tu, practic, petreci foarte multe ore cu oamenii respectivi, știi? Nu cât stăm noi la podcast, o oră, 2-3, vedem cât povestim, dar, practic, stai de dimineața de la 8 dimineața până seara la 8 seara, știi? Și atunci... trebuie să te înțelegi cu oamenii. E ca a doua acasă. Nu poți să stai, exact ca a doua acasă, nu poți să stai 12 ore încruntat pe nu știu cine. Știi? Da, cu toate că probabil mai sunt probleme, mai sunt divergențe. Da, întotdeauna o să fie și unde sunt și mulți oameni, întotdeauna vor fi probleme. Dar eu consider că dacă aceste probleme sunt discutate și discutate din timp, nu lăsate acolo să se acumuleze, de aceea eu tot timpul încurajez orice probleme au, orice, cea mai minoră problemă să vină și să-mi spună. Pentru că noi dacă discutăm problema respectivă, cu siguranță o să găsim o rezolvare și nu se adună și explodează după aceea și nu mai știi dacă poți să o rezolvi. Deci tu la tine vii cu problemele. Da, cu absolut cu toate. Ești și psiholog acolo. Da, oarecum ar trebui să-i taxez și tot le spun că le scad din salar pentru chestiile astea. Încă nu. Deci tu ești de 6-7 ani în centru stomatologic. Cam așa, da. Eu am lucrat înainte la un notariat în Bistrița, pe partea juridică și m-am lăsat de notariat. Nu a fost grea schimbarea asta? Așa foarte grea și mi-e dor încă de partea cealaltă. Serios? Da. Și nu te-ai gândit să... Ba da, m-am gândit, dar după ce mă gândesc că trebuie să fac și lucru cu Alma, nu pot să renunț la Alma, știi? Și o să-mi fie foarte greu să mă duc și acolo. Înainte să am copii, dacă eu am 2 copii, era mai simplu, știi? Mergeam dimineața la jobul de la notariat, după ce mă duceam la jobul numărul 2 și când ajungeam acasă, chiar dacă ajungeam la 11 noapte, nu era problemă, să zic așa. Dar nu, când ai copii, deja se schimbă un pic. Dar cât timp aloci pe zi așa centrului stomatologic? Depinde, sunt zile în care nu merg deloc sau sunt zile în care stau dimineața de la 9 până noaptea la 2. Am vecini care stau cu noi în bloc acolo și mai îmi câte o poză de la mașină, știi că este exact pe mașina mea, este parcarea în față, știi, și îmi trimit poză, du-te acasă. Deci aloci timp, îți ocupă timp. Îți ocupă foarte mult timp. Noi avem și contract cu casa de asigurări și hârțogăreala de acolo ne omoară. E și un domeniu foarte complicat din punctul meu de vedere. Și greu. Să manageriezi și inclusiv doctorii au o presiune pe ei, așa mi se pare, nu știu. Bine, știi că se zice că stomatologia este una dintre cele mai grele meserii, cea mai stresantă meserie și că rata mortalității la stomatologi este foarte mare, tocmai pe ideea Mulțumesc că el nu mai vin. Tocmai pe ideea stresului, știi, cumva tot faci același lucru, încerci să fii din ce în ce mai bun, știi, și să faci să te perfecționezi și așa. Și ei sunt foarte stresați pe anumite. Plus, îți mai zic o chestie,
munca asta cu oamenii este grea, știi? Și la noi, din păcate, dacă vrei să discutăm despre stoma, la noi, din păcate, încă e mult spus un subiect tabu, dar știi că, o să zic acum o chestie, mai unghiile se văd, dar dinții nu dacă stai cu gura închisă, știi? Da. Și din păcate noi am încercat și tot încercăm, am fost pe la școli, pe la grădinițe, să motivăm puțin oamenii să fie mai altfel și este greu. Ține de educație de acasă. Ține de cred. educație, ține de educația noastră în general, știi, nu numai de acasă. Oricum. Cum am fost crescuți, nu știu. Cum e pe mine m-ați societatea, convins, știi? poate cu siguranță mai Eu convingeți tot și timpul alții. spun oamenilor care îmi spun la telefon, vai, aș veni, dar mi-e frică, pentru că eu fac și partea de programări și de confirmări de programări. Și tu îmi trimiți mesaj, vii? Eu îți trimit mesaj dacă vii, da, și dacă văd că nu-mi răspunzi, zic vii sau nu vii, că dacă nu te șterg. Nu, că tot timpul am venit. Da, nu pot să zic nimic. Nu, că mi-a trecut frica. Cu toate că... Recunoaște că a fost ok, deși când ai venit la noi să filmăm pentru Bubble Waffle, ai venit așa cu un stres. Păi nici la prima dată detatraj n-am stat pe și te-am scaun. pus pe scaun, cu forța te-am pus Da. atunci pe scaun. Hai să facem un detatraj dacă tot ai venit. Și eu tot așa făceam. Nu, dar acum chiar nu mai am treabă și am văzut după lucrările pe care le-am făcut, că chiar e de mers, adică nu e... Eu tot timpul zic, tocmai datorită staffului pe care noi l-am închegat acolo, zic că e așa o atmosferă prietenească, Da. știi? Și asta ajută foarte mult la un Ajută pacient. foarte mult să nu miroase a stomatolog. Știi cum se Da. zice? Vai, că miroase a stomatolog, știi? Să nu miroase a stomatolog. Avem pedodonți care sunt specializați, lucrează doar cu copii. Avem, de exemplu, inhalosedarea, care este singura din județ. Erau înainte și altele, dar pentru că s-au făcut niște cursuri, niște competențe la București, noi am reușit să ne autorizăm, suntem singurii din județ care suntem autorizați pe inhalosedare. Nu știu, avem parodontolog, de exemplu, care nu prea sunt aici, cei care, cu retracțiile gingivale, ca să vă explic mai așa, când vi se duce gingia și vi se descoperă dinții, este parodontologul. Chirurgi, o știți pe doamna Grinov, cred că toată Bistrița o cunoaște pe doamna Grinov, care este cu noi acolo. Deci avem foarte multe specializări, știi? Și avem loc de joacă, ai văzut un pic de loc de joacă pentru copii. Sunt părinți care vin cu un copil la stomatolog și cu ceilalți doi la locul de joacă să stea ăsta la altul, știi, pe scaun. Deci am încercat așa să facem pentru pacienți. Bineînțeles că niciodată nu o să poți să mulțumești pe toată lumea. Și am avut niște comentarii pe Google, știi, oameni pe care noi nu i-am regăsit în lista de pacienți, știi? Lumea care e exact. deranjată probabil de ceea ce faceți. Nu știu. Sincer, nu ne interesează de unde vin alți pacienți, noi ne vedem de treaba noastră și sper să ne o facem bine și încercăm să ne o facem cât mai bine și cât mai bine, în rest nu ne interesează absolut de nimeni și de nimic. Da, se vede treaba asta. Să trecem la cel mai important subiect din acest podcast. Pentru ce te-am chemat de fapt. Ela se mută de la noi din oraș, pleacă, dar vreau să ne spună... Trist. Păi spăra că pleci. Da, nu știu, sunt câteva persoane pe la noi prin oraș, pe aici, care o țin aici, e legată foarte tare de ei și eu zic că până la urmă totuși nu ne lasă, dar zi-ne unde ai început tu un proiect așa nou și fain? Bine, o să vă povestesc despre proiectul nostru din Africa, mai exact din Uganda. Deci stați așa să ne înțelegem. Ela pleacă în Africa, nu știu ce vrea să facă acolo. Nu pleacă încă Ela în Africa, Ela o să plece în Africa la 80 de ani sau la 70 de ani. Deci ea vrea să-și facă pensia în Africa. Da, este un retirement plan, foarte bine spui, pentru că eu consider că momentan pensionarii de la noi sunt destul de triști, ca să zic așa, Cum ar fi să-i majoritatea. ducem în Africa pe toți? Și atunci eu nu vreau să ajung în momentul ăla în care să fiu un pensionar trist în Bistrița, mai bine să fiu Trist în Africa. în Africa. Hai să o luăm așa cu începutul ca să înțeleagă toată lumea. Cum ai ajuns tu să pleci în Africa? Că nu e așa aproape de noi. Da, o să vă povestesc că noi am avut în plan și pe suflet și ni s-a pus pe suflet să facem un cabinet. Am făcut, de fapt, doamna doctor Ginova ea a participat 90% la proiectul respectiv. Am făcut un cabinet în Mali,
inclusiv doamna Grinov a ajutat un medic de acolo să se facă dentist, l-a ținut la școală în Maroc. Și pentru că nu o mers cum am vrut noi acel cabinet din Mali, nouă ne-a rămas pe suflet că trebuie să facem un proiect în Africa. Prietena mea, Nico Lupșa, poate, adică sigur o cunoaște multă lume, a plecat cu o misiune în Africa și înainte să plece a fost o poveste așa între mine și ea și a zis: tu, Nico, dacă voi vă hotărâți să faceți acolo un spital sau vă hotărâți să faceți o policlinică sau ceva, să ne ții și nouă un loc, că știu că tu te vei ocupa de cabinetul respectiv și știu că nu o să fie un fail ca și cabinetul din Mali și o să am pe cineva care să știu sigur că mă pot baza acolo, știi? Și asta a fost povestea undeva prin februarie și în octombrie îmi scrie Nico: Ela, spitalul este gata, aici este camera pentru stomatologie, spune-mi ce facem de aici încolo. Dai seama că am și intrat în panică, am zis: fai, se realizează o chestie. Eu mi-am dorit foarte, foarte tare, a fost visul meu să ajung în Africa, indiferent în ce țară, dar să ajung în Africa și am zis: fai, acum e momentul să facem o chestie și noi, fac o chestie și pentru mine și pentru restul lumii care va dori să participe împreună cu noi, știi? Și bineînțeles că am întrebat, tu știi cum e, când întreb pe toată lumea la început, în februarie, veniți, participați, da, în octombrie am rămas eu. Și cu prietenii mei, bineînțeles, și cu Alma. Am trimis bani, am cumpărat scaun, am trimis pe fiecare misionar care s-a dus la misiunea respectivă, am trimis instrumente și tot ce ne-a trebuit acolo ca să facem cabinetul. Asta a fost în octombrie și noi în februarie am adunat un grup de prieteni pe care i-am din copilărie încă și am zis: băi, tu nu vrei să vii până în Africa? Hai să mergem, să facem, că uite, eu fac un cabinet, nu știu ce, bă, hai că mergem, știi? Și ne-am adunat vreo 10, din care vreo Mariana, Alex, vreo 4 stomatologi și am zis: mergem și punem pe picioare cabinetul. Am ajutat-o pe Nico să dea drumul la orfelinatul de acolo din cadrul misiunii, am ajutat-o să dea drumul la farmacia din cadrul misiunii, atâta timp cât am stat acolo, am stat 4 săptămâni atunci. Mariana a plecat înainte, pe când am ajuns noi am mers cu copiii atunci, cel mic avea 4 ani și Ana avea 6 ani. Ne-am dus cu ei, până am ajuns noi, deja era montat scaunul, dar ca să vezi cum ne potrivește cineva, știi că până la urmă ai așa o cale care trebuie să o urmezi. Ne-am oprit prin Rwanda, mi-am dorit să văd și Rwanda, pentru că era o viză de East Africa, Uganda, Rwanda și Tanzania și am zis că eu o să ne oprim un pic și prin Rwanda, știi? Prietenul meu din Anglia, cu care o facem și resortul, Alex, o să vă povestesc și despre el. El este taximetrist în Anglia și cu noi, ca să înțelegi, noi ne-am făcut toată excursia asta spre Uganda, noi ne-am cumpărat bilete, noi ne-am făcut vize, numai noi, adică eu am făcut pentru toată lumea, pentru tot grupul, dar nu am apelat la o agenție de turism sau chestii de genul ăsta, știi? Și am zis: băi, ne trezim în Rwanda și nu avem cazare, ne-am luat, dar nu avem transport, nu cunoaștem pe nimeni, ne trezim în gara în Rwanda, adică în aeroport, știi? Și fii atent, merge prietenul meu ăsta din Anglia, el o zburat de pe Anglia, cu 2 zile înainte să plecăm, ia o doamnă de culoare în taximetru și ăsta povestitor ca și mine, îi zice că uite că noi mergem în Africa, dumneavoastră de unde sunteți? Aia din Africa. De unde din Africa? Din Rwanda. Zice Alex: serios? Da, din Rwanda. Și fratele meu are mașini de închiriat. Perfect o picat. E perfect. Deci, tu știi cum o picat mănușă. Ne-o dat numărul lui frate, ne-a așteptat în aeroport cu pancartă, cu... Deci a fost perfect. Cât am stat o săptămână în Rwanda, ne-a arătat tot ce s-a putut arăta în Rwanda, știi? Mie mi-a trebuit să văd Muzeul Genocidului și alte multe lucruri ce caracterizează Rwanda. Peste tot ne-a dus. A fost așa o experiență de faină. Și de ce am legat-o de Rwanda? Pentru că am luat chiuveta pentru cabinet din Rwanda și când am trecut granița din Rwanda în Uganda, am trecut cu chiuveta pe mașină, știi că așa se trece în Africa, cu chiuvetă, cu ce găsești pe acolo, toate grămadă pe mașină, știi? Și am trecut și noi ca să ne asortăm. Deci v-ați adaptat locului. Ne-am adaptat locului. Deci asta este primul cabinet pe care l-am făcut în Africa. Și de aici a început aventura mea personală, ca să zic așa, pentru că
știi sentimentul ăla când te duci undeva și simți că aparții locului? Da. No. Când eu am călcat în Africa, a fost ceva de genul I'm home. Știi? Deci, cred că a fost așa un fel de, nu neapărat să zic o chemare, dar a fost ceva, știi? A fost ceva ce m-a legat și m-a tot, știi? Dar cât de greu te-ai adaptat la început? Eu m-am adaptat foarte ușor. Că ai schimbat Deci pentru mine complet împrejurările. Da, extrem de ușor. Și acum când merg, deja mergem de 4 ani acolo, prietenilor mei sau cine mai vine cu noi sau așa, tot timpul li se pare un pic greu să se adapteze. Eu scad de-a lor. Deci eu nu fac, asta este poate problema mea într-o oarecare măsură, că eu nu fac diferența între ei și mine. Și la persoanele care zic că e greu să se adapteze, din ce motive? Cred că din aceleași motive, pentru că și lor le greu să se adapteze cu noi. Mă înțelegi ce zic? Tot așa cum nouă e greu să-i vedem pe ei, tot așa și lor le este greu să ne vadă pe noi. De exemplu, în satul, o să vă povestesc al doilea cabinet și unde facem și resortul. În satul în care mergem, prima dată când m-am dus acolo, am fost eu cu Alex, cu Lori, cu prietenul meu din Anglia, am fost primii albi pe care ei i-au văzut dați jos dintr-o mașină. Serios? Da, și copiilor din zona respectivă le-a trebuit 3 zile ca să vină să pună mâna pe mine. Că au zis că albul meu se ia. Serios? Da, serios. Și pe partea asta la altă, când am făcut primul cabinet și am mers prima dată, știi, am văzut așa cumva că ei se poartă foarte, nu neapărat că distant, dar și nici cu oarecare respectiv prea mult spus, știi? Dar se purtau totuși diferit, așa, știi, cumva, că tu ești alb, că tu ești nu știu ce, că tu ești nu știu ce. I-am zis, ok, de ce vă purtați așa, știi? Și au zis că voi sunteți albi, voi aveți școală, voi ați venit aici la noi și ok, dar suntem oameni până la urmă toți, știi? De ce vrei să faci? Până la urmă ei făceau mai multă diferență decât făceam noi cu ei, știi? Le-a rămas întipărită ideea aia de om alt superior, știi? Deci așa vă văd pe voi superior. Da, așa ne văd, indiferent. Și asta are o parte și pozitivă, dar o parte și negativă. Pentru că ei când te văd alb, te văd bani. Primul lucru bani, știi? Indiferent cât ești tu de pârlit, dar ei zic, ești alb, ai bani. Știi? Și absolut toate prețurile se adaptează la bani. Că ești alb și ai bani. Știi? Și asta a fost unul dintre lucrurile negative pe care poți să le... Dar e adevărat că așa sinistru e acolo, gen chiar cum se vede la televizor? Nu, deloc. Bine, poate noi am mers în Uganda, care este partea verde a Africii, dealurile verzi ale Africii a lui Hemingway, știi? Și acolo este extraordinar de frumos. Nici nu pot să vă zic cât este de frumos. O să, nu știu, poate mai facem un podcast odată și vă aduc poze sau nu știu cum se pun pozele să-ți arăt. Deci e extraordinar de frumos acolo. Nu este sinistru, dar Africa nu este pentru oricine. Asta pot să spun. Dar de ce? De ce? Cum ai zis tu, pentru treaba cu adaptatul, pentru că într-adevăr sunt săraci. Toată lumea mă întreabă, primul lucru care mă întreabă lumea, că știe că merg, mă întreabă, dar săraci așa cum... Cred că și tu m-ai întrebat. Și eu te-am întrebat când am vorbit prima dată. Dar chiar așa săraci cum se vede la televizor? Mai îs săraci, nu poți să zici că nu îs săraci, sunt săraci și stau în colibe și eu am văzut și multe triburi, de exemplu. Mie îmi place să cunosc multe lucruri, știi? Și am fost și la nuntă și am fost și la mormântare și am fost și... Serios? Ai fost chemată de ei la nuntă? Da, am fost chemată. Am fost și acum săptămâna trecută chemată la o nuntă. Cum îți la ei nunțile? La fel ca la noi? Adică... Nu, nici mormântările nu sunt la fel ca la noi. De asta vă zic că putem face un podcast de 10 ore. Pot să vă povestesc că am fost la o mormântare, de exemplu. Noi am mers cu o misiune penticostală, știi? Respectiva femeie care a decedat era penticostală botezată, știi? Dar ei știi că sunt păgâni de felul lor, ca să zic așa. Și pe lângă faptul că au respectat într-o oarecare măsură ritualul penticostal de mormântare, totuși au venit și preotul voodoo și au făcut ritualul lor voodoo, mă înțelegi ce zic? Deci au ritualuri. Da, au ritualuri și dacă lumea zice, vai că nu există, că vai că voodoo, ba da, există, să știți. Există acum 2 ani când am fost plecată în Africa, cu 2 săptămâni înainte să plecăm, au fost omorâți din rezervația lângă care ne facem noi, resortul, au fost omorâți 7 lei.
În Uganda sunt singura, în Queen Elizabeth, lângă care ne facem noi resortul, este singura rezervație de climbing lions din lume. Este un comportament al leilor care nu a fost descoperit încă de ce, deși s-a studiat, dacă vreți vă uitați pe Netflix, pot să zic. Da. Sunt lei care efectiv locuiesc în copaci. Dar lei sunt pisici până la urmă, se urcă în copaci, dar ăștia din Uganda locuiesc acolo, petrec foarte mult timp acolo. Și unul dintre lucrurile pe care le învață pe cubs când sunt micuți, îi să se urce în copac. Primul lucru care învață, știi? Nu s-o descoperit. De ce? Pentru că nu este să se apere, nu sunt... De exemplu, dacă tu te plimbi acolo, pe un copac, șanse să sară pe tine un leu din copac? Nu sare pe tine pentru că sunt obișnuiți cu lumea, dar îți șanse să-i vezi. Da, uite, sărim de la una la alta, am sărit de la Africa, de la primul cabinet la Climbing Lions. Și vă spuneam că, de fapt, am mers de la ritualul voodoo. Au fost omorâți 7 lei și au descoperit până la urmă cine i-au omorât și au fost omorâți ritualic. Li s-a scos inima, li s-a luat colții, li s-a luat lăbuțele de la o anumită, știi, dintr-un anumit loc, chestii care se folosesc în ritualuri voodoo, de exemplu. N-ai de capul meu. Deci, da, poți să vezi și chestii de genul ăsta. Am văzut preotul, ca să zic așa, care au venit cu sticluțele, cu toate cele acolo și și-au făcut treaba. La ei mormântare au fost, de când a murit femeia respectivă, s-a prins un buștean foarte mare și focul respectiv a fost ținut 3 zile, nu a avut voie să se stingă. Satul, toți cei din sat care au dorit să vină, au stat la familia persoanei respective acasă cu rogojinele, au trebuit să le dea de mâncare, au dormit la ei, au stat 3 zile să-i vegheze moartea, ca să zic așa, înălțarea. Și am întrebat, pentru ei, o să-ți arăt niște filmări, pentru ei e foarte interesant, ei cântă și dansează la mormântări, nici de cum să plâng. Mi-au zis, vezi, Ela nu plânge, nu plânge. Mi-au zis clar, pentru ei să plângi este o insultă, știi? Și am zis, ok, dar voi de ce vă bucurați așa de tare? Totul, nu mai vezi, știi? Și a zis, dar în primul rând merge într-o lume mai bună și de ce să fim noi supărați că gândesc merge într-o altfel lume mai bună. un pic. Total diferit, să știi. Și de la asta am pornit că sunt săraci, dar știu să se bucure pentru ce au, știi? Ei dacă au ce să mănânce astăzi, ei sunt bucuroși. Deci am avut prieteni de acolo care au fost în România și înainte să vină în România îmi scriau mesaje, știi? La ce faci, nu știu ce. Și ziceau, băi, poate le răspundeam la mesaj peste 3 zile, peste 4 zile, știi? Sau nu le răspundeam deloc. Și zicea, că tu ești supărat pe noi sau de ce nu ne răspunzi sau nu știu. Când a venit Nathan în România, prima lui reacție a fost, pe stradă la voi sunt mai multe mașini decât oameni. Și am zis, că lumea mere la lucru, adică noi suntem la lucru toată ziua. Și după aceea mi-a zis, știi, o stat aici 3 luni și după aceea mi-a zis, zice, Ela, înțeleg de ce tu nu ai reușit să-mi răspunzi la un mesaj, zice, voi tot timpul sunteți ocupați, voi nu vă știți bucura, voi nu vă știți întâlni cu prietenii, voi nu vă știți seara duce să nu știu ce, voi tot timpul sunteți ocupați, tot timpul sunteți la lucru, tot timpul aveți ceva de făcut, nu vă știți bucura deloc. Da, și știi, dacă stai așa și te gândești, are dreptate. Bun, deci povesteam despre Nathan care a fost în România, așa cum o să vă zic ceva despre nunți. Mai mult despre femei aș vrea să vă zic decât despre nunți. Acolo femeia este văzută foarte prost. Foarte prost? Foarte prost, da. Este undeva la talpa cea mai de jos a societății, pentru ei, să știți. Și de aceea eu, ca și femeie, începând un proiect în Africa, am avut, într-o oarecare măsură, destul de multe piedici, pentru că am fost destul de greu acceptată, chiar dacă sunt albă. Ei m-au văzut femeie, în primul rând, și după aceea femeie albă, știi? Da. Și am fost foarte greu acceptată, chiar dacă, să zic, am avut bani, am avut nu știu ce și fac un business, ca să zic acolo.
de la cei de la care am avut nevoie de autorizații, de nu știu ce, au preferat să vorbească cu partea masculină, deși poate partea masculină habar n-avea despre ce e vorba acolo, decât să vorbească cu o femeie, știi? Bine, până la urmă tu mă cunoști și știi că mă știu în oarecare măsură impune, știi? Și am zis, ok, nu vorbești cu mine, discutăm când te hotărăști să vorbești cu mine. Și cam pe acolo am murit. Dar ca și nunți, ritualul... Nu pot să zic că, acum, eu am văzut ritualuri penticostale, știi? Deci nu am văzut neapărat ritualuri de-a lor. Dar îți iei femeia și o duci acasă, practic. Dacă ai bani, faci nuntă, dacă n-ai bani, nu faci nuntă. Deci nu trebuie să faci nuntă. Nu e obligatoriu să faci nuntă, dar este obligatoriu să-ți cumperi femeia. Să-ți cumperi femeia? Da, îți cumperi femeia, da. Dacă nu ai banii necesari, poți să o iubești tu cât de mult vrei. Dacă taică-s-o îți cere 40 de capre... De la ce prețuri pleacă? De asta zic, deci dacă taică-s-o îți cere 40 de capre și să plătești nunta și să plătești luna de miere, vezi, Doamne, plus ești obligat să întreții familia fetei dacă tatăl ei îți cere chestia asta. Ai de capul meu. Da, deci e foarte greu. Deci acolo, în teorie și în practică, nu oricine poate să aibă o familie. Exact. Am un prieten care de 4 ani își adună bani să o ia de nevastă pe prietena lui. Dar, de exemplu, dacă fata, ei se iubesc și sar garduri și se văd noaptea pe ascuns. Da. Ei sunt obligați să respecte tradițiile sau pot să plece de acolo? Nu sunt obligați să respecte. Și dacă pleci de acolo? Foarte rar se întâmplă chestia asta pentru că ei țin mult la tradiții. Sunt foarte, foarte... Deci țin și ei la tradiții, nu-și iese nimeni din confortul ăsta. Sau este urmărită fata respectivă, care o fugi cu respectivul, a dus acasă, la un moment dat sunt niște legende, sunt niște lacuri cu niște insule, foarte mari lacurile, cu niște insule, acolo erau duse fetele care rămâneau gravide în afara căsătoriei sau care nu ascultau de părinți în legătură cu căsătoria, lăsate să moară de foame, de exemplu. Mai de viața. Știi? Și nu știu cât e legendă, asta nu pot să zic, dar localnici îmi spun că este cam 10% legendă și cam 90% adevăr. Știi? Deci e foarte interesantă chestia asta, de asta îți spun. Și acum am început-o cu Africa, am început-o cu Lei și o să-ți povestesc de partea cu resortul. Da, ăla e... După ce m-am hotărât eu să rămânem în Africa, adică psihic am zis eu trebuie să fac ceva, să mă duc din nou acolo. Nu se poate să fie singura mea vizită acolo. Eu vreau să mă duc și să fac ceva acolo și să fac o chestie pentru care să fiu obligată să mă tot duc, știi? Și m-am gândit și am zis un resort. Ăsta ar merge cel mai bine. Noi am venit înapoi în România, am stat și am socotit-o și am zis Marianei, Mariana, eu vreau să fac un resort în Africa. Și a zis, bine, că tu cu ideile tale, sigur, te bagi? Păi zice, mă bag, dar tu te ocupi de el, eu mă ocup de el numai să te bagi. Îl sun pe prietenul meu din Anglia, pe Alex, într-o noapte la ora 2. Și zic, Alex, m-am hotărât să facem un resort în Africa, tu cu mine și cu Mariana. Și a zis, bine, dacă tu te-ai hotărât, hai că-l facem, știi? Și după aceea povesteam pe la cabinet cu resortul, cu Africa, cu Mariana, știi? Și prietena mea cea mai bună, care o lucra la noi, este fiica doctorului Saca de la spital. I-a zis, tu nu te bagi și tu să fim așa 4 și ne facem un retirement plan. Știi că sunt prietenii aia care își construiesc câte o casă cu câte o cameră pentru fiecare dintre ei și se întâlnesc o dată pe an și stau câte un weekend ca să se destindă. Am zis, noi îl facem asta pentru bătrânețe. Și după ce nu mai avem ce să facem, fiecare, ei doi sunt în Anglia, eu sunt în România, știi ce facem? Mergem la resort și ne ocupăm de turiști. Și o să ducem și o bătrânețe faină și o să fim și împreună, știi? De asta zic că e un fel de retirement plan pentru mine, știi? Toată lumea a fost de acord, facem resortul, dar se ocupă Ela. De aceea spun că este cumva proiectul meu, adică este proiectul meu, știi? Și ne-am hotărât, am zis, ok, ca să vezi din nou cum le învârte cineva. Eu aveam un teren de vânzare pe Ghinda, de multă vreme era pus la vânzare, când am venit din Africa m-a sunat cineva să-l cumpere. Deci, era de foarte multă vreme pus la vânzare, înțelegi? Și am zis, ok, bine, îl vând. Cu cât? Cu atâția bani. Ok, l-am vândut și am zis, avem și bani de teren acum. Hai să mergem să căutăm teren.
Și pentru că soțul meu nu a mai putut să vină atunci, că el lucra la Alma, știi? O zis, te duci cu Alex în Anglia, mergeți voi doi, ne-am luat bilete, 3 săptămâni cu Alex Lori din... Și au zis, ok. Și ne-am trezit în aeroport, în Uganda, noi doi, eu cu prietenul meu, și am zis, ok, no, bani avem, în Uganda suntem, dar și ce facem de acum? Că, știi, deci nu-ți închipui că ne-am făcut noi nu știu ce plan, că vrem terenul ăla și că ne-am dus de acasă cu planuri, cu nimic. Ne-am dus așa... Cu banii. Exact, cu banii. Atâta numai, cu banii, știi? Și În rest nimic. Aveam un plan că am zis... Știam că ca și albi nu putem să cumpărăm și trebuia să ne facem o societate acolo, știi, o firmă, cum ar veni. Știam un tip pe Dani, pe care îl știm și acum și prietenul nostru, care a început, cu care am mers în prima dată la prima misiune cu el și cu Nicoleta. Și el știa avocatul, am zis ok, vorbim cu el, ne facem firma, ne-am făcut firma, am stat 3 primul șoc cu Africa. Noi când am fost prima dată, am fost prin Rwanda. Granița este aproape de Uganda, nu niciun fel de problemă. Când am venit, doar am venit prin capitala Ugandei, am aterizat în Entebbe și capitala este Kampala. Kampala este al doilea oraș ca și densitate de populație cel mai mare din Africa, știi? Ne-am trezit, dacă îți povestesc, Alex, deci ne uitam ca proștii, nu știam cum să trecem strada, crede-mă. Deci, știi, e așa un furnicar de lume și toată lumea merge, vine. Când m-o la un moment dat, Alex, de mână și o să hai că trecem strada, dacă nu stăm aici până mâine și ne uităm. Efectiv, nu să se facă verde să treci strada, acolo nu există așa ceva. Știi? Deci, ca în filme. Exact, ca în filme este. Toată lumea aleargă și toată lumea merge undeva. Nu știu unde merge, nici ei nu cred că știu exact unde merg, dar toată lumea este într-o continuă mișcare și ei mai au motocicletele alea, nu știu dacă le știți, ele așa mai lungi, nu le zice boda. Este niște care pun ceva în spate. Mulți, așa pe ea, știi? Da. Deci, închipuieți sute de boda pe stradă. Te uitai așa și nu știai pe unde să treci de ele, că te lovește unul. Dar nu se opresc, că trebuie. Nu-ți închipui, deci nu, nici de... Mai bine te ocolezi decât să oprească. Bun, și am ajuns noi în Kampala, am mers în Kampala, am greșit, bineînțeles, prima dată am uitat de fus orar și am greșit rezervarea la hotel, ne-am trezit la 3 dimineața fără hotel, o zis aia, voi numai de mâine aveți rezervarea, doamnă, fă-ne, te rog frumos un pat, că noi am venit de la 12 de kilometri distanță, fă-ne un pat, ok, vă facem un pat, dar trebuie să așteptați. Am așteptat, Alex, 2 ore să ne pregătească o cameră. Ca să închipui, acolo la ei tot este pe foarte loșon, știi? Nu facem, dar dacă nu se poate astăzi, facem mâine, dacă nu se poate mâine, facem poi mâine sau săptămâna viitoare, depinde, vedem cum. Și zice, da, venim și peste o lună nu-ți veniți încă, știi? Deci totul se face pe foarte încet și foarte încet, știi? Deci noi într-adevăr, noi suntem foarte agitați și eu sunt agitată în particular ca și tine de altfel, știi? Da, dar nu știu de ce suntem așa. Am așteptat 2 ore ca să ne pregătească o cameră, i-am zis orice fel de cameră, femeia numai să ne culcăm și noi aici, știi? No, a doua zi ne-am întâlnit cu avocatul și am zis aveam bani să ne cumpărăm și o mașină. La ei transportul este foarte scump, să-ți închiriezi, este undeva la $70-80 pe zi. Mai de capul. Da, foarte mult, plus șoferul, plus îți plătești singur motorina. Și ne-am calculat că la banii ăia, noi dacă avem tot de stat câte 3 săptămâni, o lună, 6 săptămâni, noi practic dăm o grămadă de bani și atunci am zis ne luăm o mașină. Ne-am luat o Toyota, dar am zis că ne luăm de teren, știi? Pentru că ți-am zis, noi ne-am dus cu banii în geantă și neștiind unde o să ajungem. N-am știut nimic, deci acolo este munte, este lac, este Lake Victoria, care știi că e printre cele mai mari din Africa. Rezervații, îi parte de podiș, deci n-am știut unde vrem teren. Noi ne-am trezit într-o țară de 47 de milioane de locuitori cu bani în geantă. Cu bani în geantă și că vrem să cumpărăm un teren. Suficient. Ideea era. Ne-am luat cu GPS-ul, ne-am pus GPS-ul frumos să ne ducă nu știu unde, ne-au dus într-o mlaștină, la 3 dimineața eram cu Lori într-o mlaștină, ziceam unde bunul Dumnezeu suntem. Pentru acolo, cum anotimpul, știi că este vară și este numai sezon plăs și sezon secetos, știi? La ei nu există altceva.
se schimbă și vegetația și unde era altădată un drum, acum era o mlaștină, știi? Și ne-a dus GPS într-o mlaștină și a zis, Lori, te rog, nu te duce mai încolo, că aici rămâne. Noptăm aici. Am avut 1.000.000 de aventuri în Africa asta, pentru că nouă ne place să mergem, nu organiza. Noi, vă spun foarte sincer, suntem total dezorganizați. Deci noi ne trezim acolo și mergem. Vedem noi ce facem mâine sau ce facem mai târziu. Mie nu-mi plac niciodată planurile, mi-e frică, cred că este o oarecare teamă, că știi, ideea de că planurile nu se realizează niciodată, da. știi? Și de aceea merg go with the flow. Cum se întâmplă, se întâmplă. Exact, cum se întâmplă, se întâmplă, știi? De aceea, de câte ori am mers sau am vizitat toată Uganda, niciodată noi ne făceam rezervările la hotel, de exemplu, plecam din punctul A spre punctul B, ne făceam pe drum rezervarea la hotel. Nu știam că mergem la hotelul ăla, că avem rezervare. Vedem ce găsim. Da. Dar știi că așa am avut am cunoscut mulți oameni faini, așa, mulți cu care ținem legătura, am cunoscut, nu știu, oameni, am fost în situații faine, știi? Și acum să vorbim despre resort. Cred că prietenul ăsta nostru, unde am făcut cabinetul prima dată, este zona de munte, unde am fost noi prima dată în Rubuguri. O să vă spun din nou despre animale, că uite sar de la un lucru la altul. Acolo este rezervație de silverbacked gorillas, este singura rezervație din lume a gorilor acele mari cu o pată albă pe spate. O granițește cu Uganda, Rwanda și Republica Congo au o rezervație foarte mare de aceste gorile. Noi am fost prima dată acolo, un pass pentru gorile, ca să puteți intra, este $700 dacă intri din Uganda pentru 24 de ore. Ai de viața mea. Și $1.500 dacă intri din Congo. Sunt foarte faine, dar noi le-am văzut și la liziera junglei. Dar le vezi sigur sau? Nu-ți garantează ei că în 24 de ore de trekking de gorile o să le vezi. Nu. Și dacă tu, când ești în rezervație, ai depășit și 26 de ore, ei te mai taxează cu încă $700. Ai de capul meu. Da. Păi dacă viața lor e așa josă față de a noastră, de ce sunt așa scumpe lucrurile astea? Scumpe pentru albi, asta îți spuneam. Un pas pentru negri nu sunt la fel. De exemplu, pentru o rezervație normală, ca să intri în Queen Elizabeth, pentru mine, pe mine mă costă $40, pe ei îi costă 30 de lei. Înțelegi? Știi diferența? Da. De aceea vreau să-mi fac acum rezidența, mi-am depus actele de rezidență. Serios? Da. Mai aflu și eu. Da, chiar vrei să pleci. Nu, fac rezidență tocmai pe ideile astea, știi? Că eu mă duc de obicei, eu, soțul meu, copiii, noi suntem 4 deja, știi? Și să plătim la $160 întotdeauna când intrăm în rezervație e destul de mult, știi? Da. Și atunci aș vrea să-mi fac o rezidență, mă costă, nu știu, undeva la $2.000 în 2 ani, trebuie plătiți, știi? Și în 2 ani pot să-mi fac și după aceea reîntregire de familie și asta e. De câte ori pe an merge? Am fost și o dată, am fost și de 2 ori, dar de fiecare dată când am mers nu am stat mai puțin de 4 săptămâni, 5 săptămâni. Și tu acum, când mergi, stai la tine acolo sau nu? Nu putem sta încă acolo, o să-ți povestesc ce am făcut acum. Noi stăm într-un resort, la Inganzi Lodge, îi spunem, care prima dată când noi am fost cazați la acest lodge, când am fost prima dată în Africa, am zis mergem să vedem și savana, nu putem să vedem numai jungla, știi? Mergem să vedem Bwindi, îi spunem, mergem să vedem și savana și am mers la un lodge, ei au toți legături între ei, știi? Da. Și ne-au costat $250 pe noapte. Este cazarea la lodge-ul respectiv. Acum ne costă cu mult mai puțin, pentru că ne-am prietenit cu lumea de acolo și mergem și noi suntem un fel de ai casei, știi? Îi ducem la bucătar produse din piață și ne face de mâncare, știi? Nu mai suntem noi. Și ieri povesteam cu fetele de la lodge, la când vii că te așteptăm, că ni dor de tine. Știi? Când mergi? Aș fi vrut să merg în iulie, chiar acum luna asta, dar... N-ai putut că ai venit la podcast. Da, n-am putut că am venit la podcast, tu m-ai ținut în primul rând. Dar noi acum am fost în februarie și ne-am apucat de construit.
am făcut zidurile de susținere și am făcut terasările. Terenul nostru pe care în final l-am cumpărat este gen Colibița. Din strada mare până jos la un lac, cel mai mare lac de crater din zona respectivă, Chamiga Lake îi spune. Este foarte frumos și este exact la 5 km de cea mai mare rezervație a lor de Queen Elizabeth. La un moment dat, anul trecut și acum 2 ani sau acum 2 ani, nu mai știu exact, aveam 4 hipopotami acolo în lacul nostru. Serios? Da, da. Nu știu că ei sunt agresivi, sunt foarte agresivi hipopotamii. Nu știam. Da, da, sunt foarte agresivi și teritorialiști, așa, nu poți să îi ții. Și mai aveți acolo sau? Nu mai avem, s-au mutat singuri. Acum când am fost în februarie ne-au spus vecinii că s-au mutat singuri. Dar am vrut să spun că toată povestea asta cu terenul, pot să stau să-ți povestesc 4 ore. O dura 2 ani jumate ca să cumpărăm un teren, după ce ni l-am găsit. Când am ajuns atunci în Africa să vedem, să ne hotărâm în ce zonă, povesti cu prietenul nostru și a zis, uite, eu m-am mutat din Virunga, de acolo, de aproape de la Rubuguri, m-am mutat în zona asta la altă, acolo era zonă de munte mai frig, știi? Ploua, ca să zic mai mult, frig să-ți închipui, adică erau și 17 grade față de aici unde minim sunt 20-22. Când este sezon, ei la 22 de grade au cam 4 geci pe ei, pentru că le este foarte frig. Și noi la 22 suntem în tricou. Exact, știi? Deci nu pot să zic că pentru noi era frig, dar nu, era rece față de dincolo. Ne-am mutat mai la mare, ca să zicem, mai la căldură. Și uite, mi-a zis, eu mi-am cumpărat în zona respectivă teren, sau vreau să-mi cumpăr, că mai întâi l-am cumpărat noi, cred că. Vreau să-mi cumpăr în zona respectivă teren, uite, du-te, vezi zona de acolo, îți dau un contact, vezi dacă îți place, știi? Și atunci când am stat cu Alex cu Lori o lună de zile în Africa, am făcut 4500 de kilometri numai să vedem terenuri. Aoleu. Pe cuvânt, deci 4500 de kilometri am făcut pe drumuri de țară, deci nu-ți închipui că pe nu știu ce drum. N-au asfalt, ce? Știi? Da, nu au asfalt, asta e altă poveste. Pentru că știi că toate țările africane sunt vândute marilor puteri ale lumii și asta e cu totul altă poveste, pentru că inclusiv Congo, inclusiv Uganda sunt țări bogate în aur, în zăcăminte, în pietre prețioase, în tot ce vrei tu, care nu sunt exploatate de localnici, sunt exploatate de alții. De-aia au ei viața. Exact, știi? Și de aceea au fost scoși și pigmei din junglă, pot să-ți povestesc și despre ei, că am fost să vedem, erau oamenii jungle, știi, care locuiau acolo și le-au băgat de vină că ei se hrănesc cu animalele din junglă și trebuie să-i scoată afară. O locuiesc în niște, nici nu poți să le zici căsuțe, niște chestii făcute așa din paie, știi? Și pentru că nu știau să facă altceva decât să stea în pădure, știi, și să vâneze și să chestii de genul ăsta, acum sunt cunoscuți drept, merg și păzesc culturile oamenilor, știi? Deci tu, dacă ai o cultură, nu știu, de cartofi acolo, mergi și să angajezi 10 familii de pigmei care își pun cortul la tine pe astea și nu lasă să vină animalele, știi? Serios? Da, din asta trăiesc. Și tu îi plătești într-un sac de cartofi, de exemplu. Noi, momentan, avem acolo pe teren, am făcut o cabană, ca să zic așa, un provisional, unde avem un pasnic, pentru că am avut muncitori și să nu-ți închipui că ei vin cu ceva. Vin cu hainele de pe ei. Am cumpărat lopeți, am cumpărat cazmale, inclusiv cizmele am cumpărat de gumă, ca să aibă cu ce să se încalțe, să poată să lucreze, știi? Deci ei vin așa, omul exact, și atâta. Vine așa omul, dar sunt plătiți și ca atare. Noi i-am plătit bine cu 12 lei pe zi. 12 lei pe zi? Pe zi. 12 lei pe zi. Ai de capul Și momentan avem un pasnic care locuiește acolo, în provisionalul ăsta nostru, este un pasnic din nord venit, de la 300 și ceva de kilometri și-a lăsat familia și-a lăsat tot ca să vină să ne păzească nouă terenul, știi, și cu găbănuța asta unde ne-am cumpărat o betonieră, ne-am cumpărat nu știu ce, le-am băgat toate acolo și îl plătim cu 350 de lei pe lună. Și este un salariu super tare. Mai de viața mea, ce să mai zici acum. 350 de lei super tare. Da, știi? Deci, asta este nivelul de trai, ca să zic acolo. Bun, deci, o durată de ani jumate să ne luăm terenul, ca să-ți povestesc singurul lucru
Adică așa, foarte scurt, îți povestesc. Ca să-ți cumperi acolo un teren, în primul rând trebuie să fie de acord toată familia. Dacă mama mea are un teren, ea nu poate să-l vândă fără să-mi spună mie și celor 10 frații mei cu neveste împreună. Și toată lumea trebuie să vină și să semneze că mama mea îmi vinde mie terenul, știi? Să vină toată familia să semneze că e de acord ca ea să vândă terenul. După aceea, pe lângă toată familia, trebuie să vină toți vecinii cu care te grănițuiești. Serios? Da, după ce vin toți vecinii, trebuie să vină consilierii din primărie cu toată lumea. După ce vin consilierii din primărie din statul respectiv, trebuie să vină consilierii de pe comună și după aceea de pe județ. Nici de orașul. 2 ani jumate, dura să ne cumpărăm și să ne întăbulăm terenul respectiv. Înțelegi? 2 ani jumate. Acum, în februarie, după 2 ani jumate, am primit titlul de proprietate, care s-a făcut cu poză. Cu poza mea pe el. Atâta? Nu numai atâta, dar zic, la noi sunt titluri de proprietate cu poză. Nu. De asta zic, deci cu detaliile terenului. Ca și buletinul. Da, exact, ca și buletinul. Stai, ai făcut un tablou cu el. Da, bineînțeles că mi-am făcut. Bun, după ce am reușit și am găsit terenul respectiv, ne-am hotărât, am început să-l măsurăm. Noi am adus un expert cadastral pe care îl cunoșteam să ne măsoare terenul. Zis, nu, așa, noi măsurăm cu metru, știi? Și am măsurat o zi întreagă și era la 7, chiar pe acolo trece linia ecuatorului, la 7 îi beznă, înțelegi? La ora 6:30, o zis femeia, a cui era terenul, a început să urle la mine și să facă un circ din ăla monstru, știi? Voi ieșiți de pe terenul meu, că eu nu vă mai vând nimic, că nu știu ce, toată ziua m-am plinit bacul, $17.000 în rucsac, într-un lan de banane, așa că Lori cu ața și eu cu banii în rucsac. Dar nu ți-a fost frică? Băi, știu că poate multă lume m-ar considera inconștientă, știi? Dar sincer nu. Poate ei nici nu știau că tu erai... Băi, eu cred că știau, pentru că știau că vreau să plătesc terenul și că femeia respectivă mi-a cerut cash, știi? Deci am zis, ok, facem prin transfer bancar, m-am chinuit să-i fac cont în bancă, Alex, n-am putut să-i fac cont în bancă pentru că nu a avut un act de identitate. M-am dus și le-am ajutat să-și facă act de identitate. Mă înțelegi? Deci, de capul meu. Da, și acum ultima dată când am fost, le-am tras la toată strada, de acolo de unde era robinetul de apă, ne-am băgat, noi suntem ultimii cum ar veni, ne-am băgat apă și îți dai seama că am băgat la toată strada apă, știi? Deci, câte ari de teren ai acolo? Noi ne-am cumpărat 1 hectar 300. Adică 130 de ari. 12.000. Da, 12.000 de ari. 12.000 de metri pătrați. 12.000 de metri pătrați. Nu am zis 130. 12.300 de metri pătrați. Ai de capul meu. Da, e foarte fain terenul. Dacă aș avea posibilitatea să vi le arăt, v-ar plăcea cu siguranță foarte mult. Pescarilor, dacă îți place să pescuiești, să știi. Deci vrem să facem o chestie și cu pescuitul acolo, sunt niște pești. Dar de fapt scopul ăsta a resortului așa în mintea ta care-i? Cum îl vezi așa, bun, pe lângă, când e gata? Pe lângă cel personal. Pe care Da, pe lângă zis, cel personal. Mie mi-ar plăcea ca lumea să descopere Africa și să o vadă altfel. Pentru că ți-am spus, din punctul meu de vedere, nu este pentru oricine. Am fost la resorturi de $2.500 pe noapte, la resorturi de $5.000 pe noapte și la resorturi de $10.000 pe noapte. Și la resortul de $5.000 pe noapte am întâlnit români care sunt veniți, dar care nu cred că era ultimul resort pe care mai vedeau, știi? Deci eu nu vreau ca tu să ajungi să vezi Africa sau Uganda sau să vezi leii sau să vezi gorilele numai când nu-i mai vezi. Știi? Să-ți explice cineva cum mai să știi că ești acolo. Adică să fii bătrân. Vreau să ofer, eu mi-aș dori cel puțin cu acest resort să ofer posibilitatea oamenilor care sunt ca noi, știi? Sunt tineri cu perspective, cu așa, să vadă niște chestii care le văd numai la televizor și să facem un pachet, ca să zic așa, pe care să și-l permită și omul nu neapărat de rând, pentru că, repet, Africa nu e pentru oricine, dar nu să trebuiască să ai numai mega business-uri ca să poți să faci o excursie în Uganda. Aproximativ așa, de la ce preț pleacă? Păi, uite, de exemplu, noi încă nu am făcut exact un plus pachet, ca să zic așa. Am văzut că
o să mai fac o paranteză înainte să plecăm. Nu știu dacă știți voi, pe Facebook este un tip zanzibarezul care tot așa a mers în Africa, gen, într-o oarecare măsură povestea mea, s-a în Africa, s-a îndrăgostit, a venit, nu știu de unde, din Arad sau de undeva, a vândut-o și a plecat în Zanzibar. Știi? Da, serios. Bine, el nu avea familie și copii și așa, a fost simplu pentru el. I-am zis, eu îi scriu la omul ăla, că ce pot să-mi facă dacă îi scriu să-l întreb cum s-a descurcat el pe acolo, știi? Și am văzut că face acum excursii de undeva la 1300-1400 de euro, știi? La mie nu mi se pare mult de persoană, undeva atâta? La 7 zile, da. Deci atâta plătești pentru 7 zile? Da, la el, la resort. Da, dacă vă uitați la Zanzibarez, fac un pic de reclamă, găsiți last minute-uri la el în genul ăsta. Bine, acum la noi poate să fie un pic mai scump, dar experiența și prietenii pe care noi ne-am făcut în timp, pentru că, de exemplu, o să-ți dau un exemplu foarte scurt. Prima dată când am mers, am zis, albii tratați altfel, cu bani, cu nu știu ce. Prima dată când ne-am dus, am zis, ok, vă trebuie un ranger care să vină cu voi. Unde ăsta de la rezervație, știi? Ok, luăm un ranger. Care știi că ei lei, pentru că sunt puțini acum, sunt monitorizați și au cu zgardă la gât. Și ei tot timpul știu unde sunt, știi? O zis ăsta, dacă îmi dați $100, vă duc eu exact unde-ți lei, știi ce zic? Și am zis, cum să-ți mai dăm după ce oricum am plătit $40, dar te-am plătit pe tine, nu știu ce. Cumva ne-am blocat la chestia asta, știi? Și prima dată ne-am supărat. Da, dar noi între timp l-am cunoscut pe rangerul ăsta, l-am cunoscut pe rangerul celălalt, l-am cunoscut pe ăsta și ne-am dus și am văzut de fiecare dată când am fost, am văzut lei. Ultima dată, acum am fost în februarie, l-am văzut. Am mers să vedem un sat aproape, care era un sat în rezervație, știi? Și mergi pe un community, adică pe un drum care este comunitar, al comunității. Ne-am luat cu Alex, cu soțul meu înainte să plecăm, am zis, hai că am lucrat destul acum, am stat o lună, am lucrat la resort, hai să facem și noi o excursie. Și ne-am dus așa seara la Sfințit. Când ne-am întors, am văzut tot ce se poate vedea, elefanți, hipopotami, maimuțe câte vrei, la marginea drumului te poți opri să le dai banane, știi? Și mergând încolo, am văzut niște mașini de astea de turiști, știi, oprite, deci n-am plătit intrare în rezervație, era community pe unde mergeam noi. Am vrut să vedem lacul de Flamingo, este un lac foarte mare, unde sunt foarte, foarte mulți flamingo acolo. Este așa un lac roz, exact cum vezi în filme și în televizor, știi? Și ne-am uitat la ei și am zis, de ce v-ați oprit aici? Și am întrebat, de ce v-ați oprit aici? Păi uite tu, nu vezi că e leopardul acolo? Și am zis, că vedem leopardul fără să intrăm în rezervație, știi? Și într-adevăr era un leopard ăla fain, așa grăsun, știi? Care stătea așa plictisit pe o liană din aia și pe o creangă din aia și dormea așa liniștit, știi? Și ne-am tostat, ne-am uitat și i-am zis la Alex, zic, știi ce ar fi tare? Să vedem și lei. Ei, mergem în satul respectiv. De ce ne-am dus acolo? Că era așa un fel de nostalgie pentru mine. Când a fost prima dată să alegem terenul, am ajuns și în satul respectiv și cu Lori am văzut o barcă și am zis, noi când ne luăm terenul mergem și cumpărăm barca de acolo. Era la lac, știi? La Lake George. Și am zis, hai bă, să vedem barca, cum arată barca noastră. Era dezastru și când ne-am întors înapoi, vedem niște bodiști din ăștia, ei circulă foarte mult cu bodele, cu motocicletele astea care ziceam foarte agitați, știi? Și am oprit și am zis, what's the matter, știi? Păi zice, the lions, sunt acolo în față lei pe stradă, știi? Pe drumul ăsta, pe community și noi am zis, lei. Ce bine! Ce bine! Așa au zis, nu chiar așa de bine. Și noi eram cu mașina și a zis tipul cu motocicleta, a zis, flanchează-mă, eu mă duc pe partea dreaptă, că lei sunt pe stânga, știi? Eu mă duc pe partea dreaptă, tu flanchează-mă și tu să fii spre lei și eu să mă ajuți să trec de lei. Am făcut chestia asta, știi? Dar noi, îți dai seama că noi ne-am oprit să vedem lei și omul a luat un șpan cu motocicleta, de nu i-ai mai văzut roțile. Dar nici nu au fugit lei după ea. Nu, am întrebat, după aceea ulterior am vorbit cu Silva, cu rangerul nostru și am întrebat, nu se întâmplă să-i mai mânce? Și au zis că nu, pentru că ei au ce mânca acum, știi? Deci poți să vezi lei și fără bani. Da, poți să vezi lei și fără bani, asta spun. Asta vreau să zic și eu, că poți să vezi lei și fără bani și poți să vezi foarte multe lucruri fără bani. Noi chestia asta nu am știut-o la început. Numai prin faptul că noi ne-am dus de multe ori acolo, am început să cunoaștem lume, am început să cunoaștem obiceiul locului, vorba aia, știi cum se zice?
Și atunci ne-am dat seama, măi, Africa nu se vede numai cu 10.000 de euro, Uganda se poate vedea și cu bani mai puțin și eu mi-aș dori foarte tare să vii tu, să facem un podcast de la resort, de acolo, de la noi, de la piscină. Ce tare ar fi! O să vezi. Eu când îmi pun în minte o chestie, eu o fac, să știi. No, și am făcut un al doilea cabinet aici, la prietenul meu. Dani, practic, prietenul meu din Uganda este într-un capăt de sat, noi cu resortul suntem în celălalt capăt de sat, știi? Și am zis că dacă tot noi suntem cumva stomatologi, adică, și mergem acolo, ar fi un beneficiu și pentru comunitatea de acolo să facem Dani a făcut o policlinică, ca să zic așa, să facem și acolo un cabinet, o farmacie, știi? Și acum chiar am început, l-am utilat, am cumpărat scaunul, al doilea scaun acolo, știi? Dar le cumpărați de acolo sau? Da, de data asta, da, de acolo le-am cumpărat. Am încercat, de asta spun, am avut 1000 de aventuri. Am încercat să le ducem cu container, am încercat să ne interesăm, foarte mult ne-am interesat dacă le putem duce din România, cât ne-ar costa, cum ne-ar costa. E foarte greu, să știi, e foarte greu și singura modalitate ar fi să le ducem în Tanzania, din Tanzania să luăm un tir, știi, și să ne mute containerele acolo, de nu rentează, pentru că, mă repet, ne-am făcut cunoștințe, inclusiv cunosc stomatologi din Kampala, sunt prieteni cu mine, am trimis Albi la ei la cabinet, de exemplu, și am supplier de medicamente, am supplier de aparatură acolo, am ajuns la importatorii direct a scaunelor pe care, de exemplu, acum le-am cumpărat. Deci mi-au făcut niște prețuri bombă, știi? Nu putea să facă preț mai mult la nimeni. Nu, acum nu că ne ăsta, dar am ajuns la un moment dat la negociere pentru că am făcut cu Dani, Dani a făcut, nu eu l-am ajutat numai cu negocierea, de la $70.000 cât ar costa policlinica respectivă să fie utilată, am ajuns la $47.000, atât am negociat la ei. Aoleu. Știi, deci foarte mult. Prima dată l-au văzut pe Dani Alb și după ce am început eu, ok? Ei tot timpul îmi spun, deci asta m-a întrebat cum m-am adaptat. Eu nu fac diferență și ei îmi spun de atâtea ori, Ela, tu ești mai neagră decât noi câteodată, știi? Am fost singura albă care s-a dus în piață acolo, de exemplu, m-am dus să iau haine pentru copii, știi? Sau m-am dus, nu știu, să fac multe lucruri și toți ziceau, tu ești specială, tu ești specială. Pe terenul nostru, mai întâi a fost, vă ziceam, de lan de banane, știi, am avut plantație de banane inițial, după au fost Alex și cu Johnny, soții Mariana, i-au scos bananele și ne-au rămas plantație de cafea. Momentan avem plantație de cafea acolo. Și ce să fac acum când am fost în februarie, era cafeaua coaptă, știi, și eu ce să fac, m-am dus să adun niște cafea. Se uitau ăștia la mine, tu aduni cafea, tu știi să lucrezi? Zic, da, cum să nu știu să lucrez, mi-e greu să adun niște cafea. Și stai să vezi ce am făcut și am zis să fie toată ideea completă. M-am dus și am vândut-o, știi? M-am dus și am făcut să uita, știți că aici se vinde cafea? Da, am venit să-mi vând cafea de la mine de pe teren. Și am făcut niște bani și eu în Uganda, primii bani. Deci chiar ești businessman. Da, sunt deja cu acte în regulă. Și vrei la resortul ăsta ce-l faci, vrei să faci cabinet acolo sau nu? Nu, cabinetul este deja făcut. Dar vrei să faci și la tine la resort sau nu? Nu, noi o să facem strict de resort, atâta. O să fie, deocamdată îi spunem Mango Resort, acum în februarie când am fost cu Alex ne-am hotărât și spun și de ce, pentru că acum, după ce am curățat cumva locul, am fost în februarie, am făcut terasarea și am făcut zidurile de susținere și am făcut parcarea de sus. Ne-am dat seama că avem vreo 7 copaci de mango pe teren, știi? Și am zis, hai să spunem Mango Resort, că este mango o grămadă aici. Apropo de chestia asta, când o să vii, o să-ți placă fructele, deci legumele au alt gust, nu poți să compari cu nimic, deci banana ce o mănânci aici nu are deloc același gust ca și cea care o mănânci acolo. Cu 3 lei, de exemplu, îți echivalezi în banii noștri, poți să-ți cumperi o plasă de 1 leu de banane acolo. Sau avocadul nu este ceea ce știi tu, atâta că îl vezi în Kaufland sau unde îl vezi, așa mic și tare, nu. Atâta sunt de mari și moi și... Deci nu se compară, îți spun sincer, dacă îmi e dor de ceva,
mi-e dor de sucurile alea de acolo, au un stil de a face freșurile alea, știi, amestecate așa cu pulpă și le fac cu fructul pasiunii, cu tot felul de fructe amestecate, știi? Deci o să-ți placă la nebunie, o să vezi. Acolo facem următorul podcast. Acolo, noi doi, da. Și de ce ne-am oprit cu resortul momentan? Eu am vrut, ca asta m-a întrebat de când o să plec. Eu am vrut să plec în iulie. Era programat ca până la sfârșitul anului să fac main building-ul și piscina, dar pentru că este lângă un lac, ne-a trebuit autorizație de mediu. Noi când ne-am apucat, bineînțeles am băgat toate autorizațiile, avem, deci să-ți închipui așa că avem arhitect, avem avocat, avem inginer, avem tot ce trebuie, ca un proiect normal. Da, echipa completă. Aici, știi? Echipa completă. Ne-am apucat să facem fără autorizația asta de mediu. Și cât am stat acolo o lună, nimeni nu a zis nimic. Exact în ultima zi când am plecat, a venit unul de la mediu, că ce faceți voi aici, că stricați natura, că stricați nu știu ce, deși noi n-am lucrat pe partea de unde ziceau ei, înainte am făcut un studiu și ziceau că acolo este rezervație, știi, până acolo merge rezervația, știi? Noi n-am lucrat pe partea respectivă, dar nu, eu trebuie și la niște bani, pentru că acolo mita este în floare, nu, asta este adevărul și nu are rost să ne ascundem după deget. Când nu am cumpărat terenul, ca asta îți povesteam când am cumpărat prima dată terenul, ne-am trezit la ora 7 seara, că baba ne-a scos afară de pe teren și a zis, voi plecați, că eu nu vă mai vând nimic, nu știu ce, a zis, vezi, doamnă, că eu plec din Africa cu totul, mâine am avionul și plec, mă interesează că eu nu mai vând. Ei, noaptea m-a sunat fiii ei și mi-a spus, știi Ela, de ce ți-am spus, ce-a zis mama așa? Pentru că tu aveai cash banii, tu aveai $17.000 cash și dacă cineva din satul respectiv ar fi știut că mama are $17.000 cash, ar fi venit să ne omoare și să ne fure banii. Noi, de fapt, vrem să-ți vindem terenul respectiv, dar tot circul ăsta l-am făcut pentru comunitatea din jur, ca să vadă comunitatea că noi nu avem banii respectivi. Deci nu-s proști. Mă înțelegi ce vreau să zic? Și eu nu-s proști, dar pe mine m-a lăsat cu $17.000 în geantă, știi? Și am zis, ok, eu oricum plecam. Eu nu pot să plec cu banii ăștia din Uganda, să-i declar în Ungaria, să-i declar în Cairo, știi? Să-i declar, să umblu cu ei prin geantă, știi? Și am zis, ok, trebuie să-i las în Uganda. L-am sunat pe avocatul a zis, Ela, ca să-ți faci cont în bancă, îți trebuie rezidență. Zic, băi, de unde rezidență? Că nu avem rezidență. Zic, ok, cât mă costă rezidența, cât mă costă cardul din bancă? $100. Ok, ține $100, fă-mi card în bancă, știi? Și așa au mers toate. Și-a făcut Alex, prietenul meu, Lori, și-a făcut TIN, Tax Identification Number, când am cumpărat mașina, tot așa, cât mă costă să fac tax identification, că îți trebuia tot așa rezidență, știi? Am venit $100, poftim $100 și în 2 ore am avut tax identification number-ul. Totul se învârte în jurul banului. Totul se învârte în jurul banului. Dar știi că tot timpul treaba asta cu banul este cu 2 tăișuri. Că dacă înveți așa, așa e. O să crească și o să crească și o să crească mai mult și mai mult și mai mult mita, știi? Deci nu știi, până la urmă, nu știi cum să procedezi, știi? Dar procedezi cum poți până la urmă. O venit ăsta, de la asta am plecat cu mediu, o venit, m-a luat pe mine deoparte, că firicelul de apă care se va scurge de unde am defrișat eu acolo, o să dăuneze peștilor care erau cu 300 de metri mai jos. Și am zis ok, da, într-adevăr poate am fost și un pic mai agresivă, ca să zic așa, dar m-am enervat așa de tare atunci. Și am zis ok, te iau de mână pe tine, acum așa arată-mi, te rog frumos, firicelul ăsta de apă, unde curge în apă și ce duce, știi? Și atunci nu a mai vrut să vorbească cu mine, s-o las și s-o dus, știi? Și a zis ceva de genul, că lasă că oricum de mine depinde autorizația ta de mediu, știi? Și într-adevăr așa este. Deci, dar într-un final ai primit. Într-un final, acum, sunt 2 stagii, ca să zic așa. Primul stagiu mai întâi îți aprobă proiectul și după aceea îți dă autorizația finală. Prima parte am rezolvat-o, ne-au aprobat proiectul, ne-au dat 12.000 de lei amendă pentru că ne-am... 12.000 de lei? Da, 12.000 de lei, ar fi 10 milioane de ugandezi, de Ugandan shillings, acolo au shillings. Dar până la urmă avocatul ne-a scos și cu amenda asta, știi?
Ei preferă decât să plătești o amendă la stat de 10 milioane de Ugandan shillings, mai bine le dai lor 1 milion și îți șterg amenda. Și am scăpat și de amenda asta. Și acum am depus pentru a doua autorizație, cea finală, și ai zic că până la sfârșitul lui iulie, începutul august o să avem. No. Eu nu aș vrea să mă mai duc să mai mișc nicio piatră acolo până în momentul în care nu am autorizația respectivă, pentru că nu mai vreau să fac lucrul ăsta, să mă mai trezesc că am de plătit amenzi sau că vine domnul Agava la mine și mă ia de mână să-mi arate că mă urpești în lac, știi? No. Și atunci asta depinde de plecarea noastră, depinde de autorizația asta, că în rest, ca și proiect, ca și autorizație, avem tot. O să fie un main building cu piscină, unde vrem să facem recepția și o piscină și un mic restaurant. O să fie 9 căsuțe, dintre care 8 o să fie duble sau single, dar o să le facem în așa fel încât să fie jonglabile, știi? Să putem face din aia single și dublă și din aia dublă și single. Da. Și ne-am gândit foarte mult cum să facem pentru noi, unde o să stăm noi când mergem acolo. Inițial am vrut să facem peste restaurant, știi, încă un etaj, ca să zic așa, să facem un open space și să ne facem noi acolo, să ne punem... Nu-ți trebuie multe lucruri în Africa, te poți duce și cu rucsacul în spate doar. Dar după ce am zis, hai să facem o căsuță, un fel de duplex, știi, o căsuță dublă. Pentru că, de exemplu, din punct de vedere turistic, acolo e așa, tu vorbești cu șoferii, tu cunoști șoferi care au mașini de închiriat pentru turiști, tu îi spui, uite, dacă tu, la mine noaptea este $250, tu aduci turiștii respectiv, mă recomanzi pe mine, aduci turiștii respectivi la mine, din aia $250, $70 ți dau ție, plus îți dau cazare și mâncare. Știi? Da. Și ne trebuie o căsuță care să ne folosească și nouă și trebuie să culcăm și șoferii și așa. Și atunci o să facem un fel de duplex. Am văzut că se poartă chestia asta, că am fost să vedem multe resorturi, știi? Ca să ne facem o idee cam cum ar trebui să facem, să ne vină idei, știi? Vrem să facem totul foarte eco. Vrem să construim pe parte tradițională acolo, știi? Căsuțe din alea cu acoperișuri de stuf. Știi? Serios? Da, așa vrem să facem. E foarte fain să-ți arăt. Deci cumva să trăiască oamenii care vin fix ce se trăiește în Africa. Nu neapărat, pentru că înăuntru, știi ce mi-a zis avocatul, că asta râdea, ca și europeni, să știți că la europeni le trebuie baia să fie baie. Are dreptate. Oriunde mergem, nu e așa, tu când îți rezervi undeva, când cauți pe Booking sau unde cauți tu, te uiți să fie baia curată și să nu fie o baie din aia. Și asta vrem să facem, știi? Camera, un pat simplu cu din aia de țânțar foarte tradițional, dar baia să fie baie. Baia să fie modernă. Am mai văzut niște chestii faine cu niște dușuri exterioare făcute așa în melc, știi? Deci tot așa construite foarte eco, asta vrem să facem. O să fie un resort fain din punctul meu de vedere, o să iasă foarte fain, știi? Deci o să fie main building-ul cu piscina, bineînțeles, fără piscină nu se poate. Și vă zic de ce, pentru acolo cel mai frig, când ei, v-am zis, îmbrăcați bine, 20 de grade. Deci eu behăiam și ei erau cu geaca pe ei, știi? Deci după ce mergi o zi în safari, unde te umpli de praf și vii portocaliu pe tine, știi? Cred că ar fi fain să te țăpi într-o apă. Da. Ar fi ideal, decât la duș, mai bine te țăpi într-o piscină, știi? Și vrem să exploatăm un pic și lacul, care am vorbit deja acolo și îl putem exploata. O să facem un ponton, o să oferim celor care o să vină și parte de pescuit. Tilapia, îi spune la peștele care se poate pescui acolo, este peștele așa urât, așa, știi, și cu mulți țevi, dar e foarte bun la gust. Ca și mâncare, vrem să facem un pic ce ne-o lipsit. Cârnați cu slănină. Da, să știi că cei de la misiune își cumpărau porc și îl tăiau și îl pregăteau ca și acasă, știi? Și îl băgau la congelator, făceau cârnați, făceau slănină, făceau tot ce trebuia ca și acasă. Pentru că este un mare minus acolo. Nu sunt frigidere, de exemplu, știi? Ei nu au frigider acasă. Nu știu ce tai trebuie să consumi. Exact. Cumva. De aceea ne ferim într-o oarecare măsură să consumăm carne, știi? Eu personal, eu am mâncat.
Eu spun foarte sincer, eu m-am dus la întinde tava, eu m-am dus și am ca și buruieni din alea de le vezi tu că le mănâncă. Am vrut să văd cu mâini, știi? Dar nu toată lumea a făcut asta, de exemplu. Da. Mariana nu a făcut, soțul meu nu a făcut, Alex, știi? No, eu am vrut să mă duc și să văd cum îi. Am doar doi muri aici. Măcar ai ajuns unde ai vrut. Exact. Și pește, de exemplu, m-am prietenit cu tipa și de la restaurant, vezi, Doamne, de acolo, de la noi. Și știa că îmi ține partea din mijloc. Știa că îmi vine el, mănâncă aia, știi? Și râdeau odată că s-a dus soțul meu, el a mâncat acolo, dar a mâncat matoche sau a mâncat orez, știi, parte de carne nu prea, s-a mai ferit să mănânce, a mâncat ginaț, se face un fel de cremă așa, de arahide, ginațul sunt arahidele, știi, sunt foarte bune, o să vezi. El a mâncat chestii și s-a dus la fată și a zis, am venit să mănânc. Eu zis, dar tu știi că e restaurant aici, nu? Și am văzut că tu nu mănânci. După ce ai venit, știu? Da, o să puneți ce specific românesc în restaurantul. Noi am vrea, păi asta vreau să zic, ca și turist, cumva am suferit de mâncare, ca să zici, dacă vrei o pizza, dacă vrei o cafea la un expresor sau așa, nu există așa ceva, să-ți închipui că o să poți să mănânci așa ceva, știi? Și atunci noi am vrea cumva să introducem la noi în resort și un fel de, nu știu, carbonara, de exemplu, nu găsești carbonara să mănânci, sau paste sau ceva. Ei mănâncă foarte specific, inclusiv turiștilor le dă foarte specific de mâncare, știi? Și atunci ne-am vrea să, cumva și meniul să-l diversificăm, nu cu 1000 de chestii, cu câteva chestii, știi? Da, 2-3 lucruri exact, de la noi. 2-3 lucruri și eu cred că așa ar fi și pentru turiștii aia nemți sau turiștii aia englezi sau turiștii aia, știi? Mâncarea ar fi un plus. Da, normal, mai ales dacă... Știi? Ne-am întâlnit acum când am fost în februarie, am fost, bineînțeles, chiar dacă nu mai stăm în zona respectivă, am fost să ne vedem prietenii și din Ruguri, din partea cu gorilele. Și ne-am întâlnit, avem un prieten acolo negru care are un restaurant, ca să zic așa, tot acolo mâncăm tot timpul la el. Și ne-am întâlnit cu niște tipi din UK, știi? Din Anglia și din Liverpool. Și le-am povestit despre proiectul nostru și zis, vai, faceți odată proiectul că o să venim la voi, că uai, că ce idee bună aveți, ce fain, ce nu știu ce. Ne-a dat un tip, ne-a dat adresa de mail, era un tip acolo care făcea review-uri pentru resorturi. De exemplu, tu vii la mine, tu vii în Uganda și faci review-uri la 10 resorturi care ți-o scris și tu, când vrei să trimiți pe cineva din Liverpool, ca să zic așa, în Uganda, tu trimiți la resorturile care ți-o plăcut ție, știi? Da. Știi? Și am povestit și cu tipul și a zis că e o idee foarte faină, să ne terminăm resortul și o să În cât timp preconizezi că o să fie gata? Eu am sperat că prin februarie-martie anul viitor să-i dăm drumul, știi? Dar având în vedere că ne-am lungit un pic cu autorizația asta de mediu și nu vreau să facem nimic fără ea, mă gândesc că la un septembrie anul viitor o să ne îmbălăcim. Deci la anul septembrie podcast în... De asemenea, mai aș vrea să ofer turiștilor experiență africană, ca să zic așa. Să le arăt cum trăiesc oamenii acolo, să-i duc într-o zi, de exemplu, cu prietenul meu, Dani, care el, ca să zic așa, poți să adopți un copil, acolo e foarte greu să meargă la școală. E foarte costisitor să meargă la școală. Noi ținem de 3 ani o tipă care am cunoscut-o dincolo, i-am plătit școala, a fost undeva la $3.000 pe an, 3 ani am plătit, ca să-ți facă asistentă moașă. Știi? Și acum ea o să vină să lucreze la Dani, la policlinică acolo, știi, ca și asistentă. Este, cred că, deja acolo ea. Da, pentru ei care câștigă 12 lei pe zi, de unde trebuie să-și întrețină familia, să-și mănânce, să-și ia aia, să-și ia aia, îți dai seama, $3.000 e o sumă enormă. Știi? Ea tot îmi zice, tu ești mama mea, tu ești mai mult decât părinții mei, știi? Îți dai seama ce ajutor este. Mi-a oferit o șansă în viață. De asta zic, putem adopta un copil, noi am mai ținut un copil în școală, este 200 de euro să ții un copil într-un an la școală. Știi? Raportat deci la noi, exact, nu-i mult. Raportat la noi 1.000 de lei pe an, deci nu pe lună, pe an. Sub 100 de lei pe lună. Exact, știi? Să ții un copil care tu practic ai putea să-i faci diferența în viață. Deci ziceam că
costă undeva la 1000 de lei să ții un copil la școală, tu poți să faci diferența pentru el, pentru o viață de om. Deci, din punctul meu de vedere, e foarte important lucrul ăsta, știi? Oricum, sper să vezi Africa tu și să vezi resortul ăsta, asta am vrut să zic, resortul ăsta vreau să-l fac cumva să ofer turiștilor o experiență altfel, știi? O experiență nu văzută din mașină, cum au zis ei când am ajuns pe am mai văzut albi care vin aici la noi în rezervație, dar nu s-o da jos din mașină, nu. Eu vreau să fac drumul cafelei, acolo, ți-am zis că și noi avem rezervație de cafea, se cultivă foarte multe cafea și ăștia de la Costa au acolo, tot, da, serios. Și ceaiul este, vreau să fac un drum al ceaiului, un drum al cafelei, vreau să fac o zi de experiență pe Boda, să te plimbe pe Boda, efectiv. Când am fost noi într-un an, era sezonul fluturilor, am mers. Deci să-ți închipui că sunt belți pline de fluturi colorați și când treci prin ele, exact ca în filme, știi? Deci vreau să ofer experiența asta, nu numai o experiență dintr-un resort de 5 stele unde, da, vezi foarte frumos tot, o mâncare foarte bună sau așa. Vreau să-ți ofer experiența să vezi ce înseamnă matoche, să vezi ce înseamnă exact cum se trăiește acolo. Înțelegi ce vreau să zic? Eu cred că aș găsi oameni interesați de experiență. Da, păi în general când mergi într-un loc care nu-l cunoști, vrei să descoperi. Poate nu toată lumea este ca și noi, știi? Eu am întâlnit oameni care își doresc 5 stele doar și o ultra all-inclusive. Acum să mergi într-un loc așa dar sărac să trăiești 5 stele, știi? Nu știu dacă e Sunt resorturi din care noi am fost dați afară ca și albi. De ce? O să-ți povestesc cu o altă ocazie. Deci vedeți și voi cât de mult povestește. Aveam o întrebare pusă pe online de prietenul tău, Țeria. Nu. Ba da, zicea că... De ce ți se zice Ela Patronela? Da, Ela Patronela el și de fapt, prietenul nostru Goku inventa chestia asta. Într-o zi tot povesteam despre business-ul și despre cum să facem resort în Africa și despre nu știu ce și a zis, băi, tu ești o Ela Patronela și de acolo mi-a rămas Ela Patronela. Deci trebuie să-ți întipărești. Deci Goku este de vină. Denumirea asta să fie poreclată de acum. Nu, aș prefera să nu. Altceva, dar nu, mi se pare așa, știi, patroni erau ăia mai de mult, știi, vezi un om așa foarte înfumurat și nu cred că mi se potrivește. Nu ești tu așa, dar Patronela oricum ești. Am primit și un nume acolo, ceva de genul care o să vezi, o să primești un nume, o să zică ei într-un fel al lor, știi. Eu am încercat de limbă, n-am vorbit, uite, deci trebuie să mai facem un podcast, că sunt așa multe chestii pe care nu ți le-am zis. Deci vreau să ne și ziceți în comentarii dacă vreți și partea a doua să o facem, să descoperiți mai multe lucruri despre Africa. Eu am încercat să învăț limba lor, știi, acolo se vorbește engleză, ei au fost colonie engleze și se vorbește engleză, dar se vorbește și Swahili. Și fiecare zonă are specific, putem să vă vorbesc despre conducerea țării, să vă vorbesc despre, sunt triburi, sunt atâtea triburi acolo, fiecare cu specificul lor. Eu am încercat un pic să învăț din fiecare, să mă vadă că mă interesează lucrurile astea. Și pe mine chiar mă interesează să le știu. Da, pe mai ales am încercat să le învăț limba, știi? Deci știu să întreb ce faci sau cum se zice ce faci? Chestii de genul ăsta, știi? Mă întreba acum, dar ei erau nu că nu știu, nu de aia nu-ți răspund, să nu pierd ideea. Ei erau ceva de genul, știe să ne zică în limba noastră, știi? Era așa foarte, wow, știi? Păi, eu știu și eu știam 3 cuvinte, știi? Dar pe mine, cel puțin m-a ajutat, uite, de exemplu, ultima dată când am fost, n-am mai fost tratată ca o albă. Știi, chiar îi ziceam la Alex, soțului meu, îi ziceam, băi, este prima dată când vin și când mă duc la magazin, nu-mi cere de 10 ori prețul, îmi cere prețul corect. Pe care eu știu că doar noi avem prieteni acolo, știm cât costă. Degeaba îmi spui tu mie că avocatul ăla costă 10 lei, când eu știu că costă 2 sau 50 de bani, știi? Da. Și este prima dată, acum în februarie, am fost în Africa, nici măcar nu s-o sinchisit să-mi dea prețuri de alb. Și zice Alex, da, pe tu nu vezi că ți ești de bronzat, ești aproape ca și zice, normal că ți-au făcut prețuri de-a lor. Deci, cumva mi-aș dori foarte tare oamenii să vadă, nu știu, am impresia câteodată că Africa asta este un tabu pentru mulți. Ți-am zis la începutul podcastului că este, poate mult spus tabu, dar este într-o oarecare măsură și nu este periculos, este peste tot în lume unde te duci până la urmă.
Da, poate la ei e un pic mai periculos pentru se grănițesc cu Congo și în Congo este război civil tot timpul, știi? Și cu Sudanul, acum este în Sudanul de Nord, ei se grănițesc cu Sudanul de Sud, știi? Au fost altercațiile din Rwanda sau au fost Idi Amin care acum 15 ani a scos toți albi și toți panjabi din Uganda. Efectiv, dacă tu ai avut business în Uganda, el o zis, îți pui degetul și pleci. Nu ai voie să iei nimic din țara mea. Și au scos pe toți albi din țară. De aceea au fost și ideea asta de investiție cumva în mai mulți, știi? Pentru că noi am zis că nu facem acest resort să ne îndatorăm cu credite, să ne îndatorăm cu nu știu ce sau cu nu știu ce, știi? Vrem acest resort să-l facem din puterile noastre, știi? Și dacă se întâmplă ceva, nu se știe niciodată, dacă se întâmplă ceva, să nu fie o pierdere foarte mare, știi? Da. Deci încercăm cumva să tatonăm chestia asta. Cu siguranță ai foarte multe de povestit și cu siguranță o să facem și partea a doua și partea a treia direct în Africa. Dragii mei, vă mulțumesc că ați rămas până la final. Îți mulțumesc încă o dată, Ela, că ai acceptat invitația să vii la mine la podcast. Nu are nimic, informația a fost de calitate de la un om fain. În același timp le mulțumesc și sponsorilor.